că e momentul, dacă crezi că e momentul să se bată antrenamentul, pune hainele de plastic. Pune hainele de plastic, le-a de părul, pune elastic, bagă sunetul mai tare. Bagă sunetul mai tare, caută lume care studiază tot terenul. Studiază tot terenul, ia arde tot oxigenul, dacă vrei să dai o tură. Dacă vrei să dai o tură pe șoseaua de centură, ia mașina din parcare. Ia mașina din parcare, scoate-o la înaintare, orice muzică îți place. Orice muzică îți place, fă acum cum îți spun, pe butonul care-ți place. Ia butonul care-ți place și mai dă-i volum. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te conții, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te conții, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Dacă vrei să schimbi macazul, dacă vrei să schimbi macazul, dacă nu-ți mai place jazzul, bagă sunetul mai tare. Bagă sunetul mai tare, ia o boxă mult mai mare dacă ai intenții bune. Dacă ai intenții bune, dar lipsește practica, bagă bani în difuzoare. Bagă bani în difuzoare să se audă muzica, orice muzică îți place. Orice muzică îți place, fă acum cum îți spun, pe butonul care-ți place. Ia butonul care-ți place și mai dă-i volum. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sună în cap. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din difuzoare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din difuzoare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, sunetul mai tare. Discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, sunetul mai tare. Discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, sunetul mai tare. Discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, sunetul mai tare. Discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, sunetul mai tare. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Dacă crezi că e momentul, dacă crezi că e momentul să se bată antrenamentul, pune hainele de plastic. Pune hainele de plastic, le-a de părul, pune elastic, bagă sunetul mai tare. Bagă sunetul mai tare, caută lume care studiază tot terenul. Studiază tot terenul, ia arde tot oxigenul, dacă vrei să dai o tură. Dacă vrei să dai o tură pe șoseaua de centură, ia mașina din parcare. Ia mașina din parcare, scoate-o la înaintare, orice muzică îți place. Orice muzică îți place, fă acum cum îți spun, pe butonul care-ți place. Ia butonul care-ți place și mai dă-i volum. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convingi, bagă scapul din pânzare, bagă scapul în vecini. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Dacă vrei să schimbi macazul, dacă vrei să schimbi macazul, dacă nu-ți mai place
face ceasul, bagă sunetul mai tare. Bagă sunetul mai tare, ia o boftă mult mai mare dacă ai intenții bune. Dacă crezi că e momentul, dacă crezi că e momentul să se bată antrenamentul, pune hainele de plastic. Pune hainele de plastic, la părul, pune elastic, bagă sunetul mai tare. Bagă sunetul mai tare, caută lume care studiază tot terenul. Studiază tot terenul, ia arde tot oxigenul, dacă vrei să dai o tură. Dacă vrei să dai o tură pe șoseaua de centură, ia mașina din parcare. Ia mașina din parcare, scoat-o la înaintare. Orice muzică îți place, orice muzică îți place, fă acum îți spun, pe butonul care îți place. Ia butonul care îți place și mai dă-i volum. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convin. Bagă șapă din cultoare, bagă șapă în vecin. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convin. Bagă șapă din cultoare, bagă șapă în vecin. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Hai să vedem. Dacă vrei să schimbi macazul, dacă vrei să schimbi macazul, dacă nu-ți mai place ceasul, bagă sunetul mai tare. Bagă sunetul mai tare, ia o boftă mult mai mare dacă ai intenții bune. Dacă ai intenții bune, dar lipsește practica, bagă banii în difuzoare. Bagă banii în difuzoare să se audă muzica, orice muzică îți place. Orice muzică îți place, fă acum îți spun, vezi butonul care îți place. Ia butonul care îți place și mai dă-i volum. Discoteca e prea mică să mai sară în cap. Discoteca e prea mică, discoteca e prea mică să mai sară în cap. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convin. Bagă șapă din cultoare, bagă șapă în vecin. Sunetul mai tare să te audă peste tot, să te audă din mașină dacă stai la foc. Bagă sunetul mai tare dacă vrei să te convin. Bagă șapă din cultoare, bagă șapă în vecin.